ia ubi, ia SUV, Dacia, ia Chrysler de spate. Ca și băi. Ia cum se îmbrăcați ăștia să arată de pulă. Ia din Emirat. Să vezi. Ia vezi. Ia, hai, să mă pune. Ia că nu oră. Ia. Nu e miroasa, la mine e pulă. Ia ce-o trăjnit ăla, beața de acolo. Miroasa vine pe partea aia, ia, crezi. Miroasa vine pe aia. Am întâlnit acolo la sfârșit. Ia, crezi. Unde e centrul la sat? Aici mai încolo este sala de luce. La închisare n-are și le luăm mașinile. Sau în spate vine, ia-ți acolo. Auzi, bă, le luăm Lamborghini la noapte când petrec și le în față. Ferrari ăla, Dacia și ăla. Ia, nu mă, e Bentley. Crezi că e Bentley ăla? Ce-i Bentley? Ăsta nu. Nu ăla la altă din până. Aha. Ăsta e crezi. Ia la frate, ia ce faci, nu, măcar. Bă, prinau banii ăștia, Dacia și pe ăla de ei face mașină. Mai se închiriază nu de inox. Voi ăsta. Hai să mă. Ia, astea sale. Rolls Royce, nu. Rolls Royce, mă, că ai doi de râ pe roate. Rolls Royce. Ia, ăsta din spate pe Rolls Royce. Eu am trecut încă o 4 Rolls Royce. Ce mare e Rolls Royce așa. Ia, Jeep-ul am, numai Range Rover. Cele mai faine modelul ăsta de Range Rover. Foarte fain. Talibanii pe-a mea astea, ia, hai, aici e locală în acasă, să-mi bă pulei cu Bluetooth-ul. Bluetooth England. E long, e full, tot e din Ia, bă, dar ce faine, faine, în Cambridge, în orașele astea, nu cred de mine aici. Orașele mari. Acum BMW-ul. Ăla nu are. De fășiră, pus de la masă. Unde te bați la ele? Acolo, el lasă și pe Da, Dacia, ia ce fain și BMW-ul. Eu mă avem mașini tare ăștia. BMW-ul e mașină tare deja, bă, aia câți arabi au BMW din pula mea. Ba, nu. Ia, uite ce fain este. Da, mea, și pula mea. Ia, Bentley, iar. Bine, ăștia se mai produc cu BMW-ul ăsta. Ia, pizele, tare. Aici.